de Clash Royale. Nu uitați, dacă mai doriți episoade, nu uitați să apăsați butonul de like. Și astăzi vreau să vă spun că am câștigat un Magical Chest. Nu e super Magical, dar nu contează, este foarte bun. O să-i dau start de acum și mâine o să-l deschidem, dar avem mai important aici un... hai să donăm și la băieții ăștia câteva de astea ca să ne crească și nouă. Bun. Eu sper să-mi pice o legendară cât mai bună. Nu știu, aș vrea de log sau prințesa, nu știu, sau dacă se poate minerul, Electro Wizard. Sunt multe legendare bune, nu știu acum care dintre ele ar putea fi. Ok, văd că donează mulți comuni. Bun. Hai să nu mai lălăim, hai să trecem la treabă, să deschidem acest clan chest la care am muncit toată lumea. 1620 de bănuți, 4 elixir collector, 5 muschetiri, 79 de Tesla, frate, am luat Tesla, nici nu am mai început să mă gradez. Oh, Tornado, foarte bine. N-avem șanse să ne pice legend, sau salt. Deci, dacă e legendară, sau salt, deci frate, s-a mai întâmplat chestia. Nu o să fie legendară. Da, am zis, e comună, e gluma aia, frate. Și credeam că de data asta o să meargă. În fine, nu asta e. N-a picat. Ca bowler. Și să vă arăt și eu cam ce am făcut eu pe aici. Am 24 de coroane la clan chest. Mă descurc mai bine la ăsta clan battle chest, adică e mult mai ușor. Aici e mai greu un pic că trebuie să faci arenă mare. În fine, mi-a picat, deci mi-a picat Tornado. Ca să înțeleg și ceva rage. Nu știu ce să fac cu rage-ul. Oricum e foarte OP. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și mâine, dacă pot eu să postez, vă voi arăta și acest Magical Chest, Free Chest-ul și dacă se poate, voi da tot ce pot ca să fac și Crown Chest-ul, nu știu. Am derancat atât de mult, uitați-vă. Deci aveam, maximum de trofei aveam 2218, ăsta era decul meu. Ăsta e în continuare decul meu, bun. Hai să nu mai lungim, că atât a fost cu acest episod. Vă mulțumesc mult că m-ați urmărit și nu știu, ajungem la 1000 de abonați? Eu zic că da, hai, salut!